Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 19 iunie, aici la UFX Markets. Bursele de valori în SUA au încheiat prima zi de tranzacționare a săptămânii diferit, întrucât guvernul care susține salvarea Greciei a câștigat alegerile, însă randamentul obligațiunilor spaniole continuă să fie instabil. Nasdaq a câștigat 0,78%, Dow Jones a pierdut 0,2%, iar S&P a înregistrat o mică creștere de 0,14%. Dolarul american s-a apreciat în fața monedei euro și a lirei sterline după ce liderii G20 au făcut presiune asupra cancelarului german Angela Merkel de a stopa criza economică europeană. Succesul în alegeri al partidului care susține salvarea Greciei nu a fost însă suficient pentru a schimba sentimentul privind viitorul Europei. Astăzi, indicele Building Permits este așteptat la valoare de 0,73M față de 0,72 anterior, iar indicele House Starts este așteptat neschimbat la 0,72M. Pe bursa de mărfuri, prețul aurului a rămas neschimbat, întrucât tranzacționarea se desfășoară într-un tunelul dintre nivelul de rezistență de 1630 și cel de suport de 1620. Statutul aurului rămâne incert după succesul alegerilor din Grecia. Situația alarmantă a obligațiunilor din Spania continuă să pună piața în dificultate și ridică incertitudini privind criza economică europeană. Țițeiul a scăzut cu 1,17%, închizând la $83,05 per baril, întrucât randamentul obligațiunilor din Spania a crescut peste 7%. Criza economică europeană și eșecul luării unor noi măsuri în G20 au slăbit din nou piața. Euro a umplut golurile create duminică și a scăzut cu aproape 200 de pips în urma slăbirii optimismului investitorilor. Câștigul alegerilor din Grecia de către partidul care susține salvarea economiei grecești nu a fost îndeajuns pentru a convinge investitorii că situația este în curs de îmbunătățire, aceștia fiind în așteptarea formării unei coaliții între partide. Euro ultima valoare 1,2575. Lira sterlină s-a depreciat în fața dolarului și a câștigat în fața monedei euro, întrucât situația Europei rămâne incertă. Astăzi, indicele Yearly CPI este așteptat neschimbat la 3%, iar indicele CPI este așteptat la 3,5% față de 3,5% anterior. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5665. Dolarul canadian nu a reușit să se mențină sub nivelul de 1,02 și a crescut ca reacție a ieftineirii țițeiului. Astăzi, indicele vânzărilor angro este așteptat neschimbat la 0,4%. Ultima valoare, 1,0230. Atât pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.